Mi-ai scris la miez de noapte cuvinte reci și tăiase. Nu-ți pierde timpul cu mine, mai bine nu te apropia. Eu nu primesc iubire, o resping și o resping. Mă simt mai bine singură, n-am loc de altcineva. Și eu ți-am spus că nu-i pierdere, că timpul lângă tine arde în plăcere. Chiar dacă frigul îmi intră în oase, mai bine încerc decât să tac în tăcere. Dar tu ai zis nu simt că ești omul meu, fiecare are pe cineva sortit de Dumnezeu. Ascultă-mă acum înainte să fie târziu, asta îmi spune inima, să nu fiu cu tine. Eu am încercat să scriu în altă limbă, să găsesc un drum spre inima ta. Ți-am zis că pot, că e posibil de făcut, dar insistența mea te-a împins mai departe undeva. Tot ce-am vrut a fost să știu unde duc pașii tăi, chiar dacă nu mă alegi, nu mă ascunzi din căi. E un final ciudat, fără început adevărat, un fil derulat în mesaje în care iubirea n-a dansat. Dar tu ai zis nu simt că ești omul meu, fiecare are pe cineva sortit de Dumnezeu. Ascultă-mă acum înainte să fie târziu, asta îmi spune inima. Dar tu ai zis nu simt că ești omul meu, fiecare are pe cineva sortit de Dumnezeu. Ascultă-mă acum înainte să fie târziu, asta îmi spune inima, să nu fiu cu tine. Și totuși eu știu